spre ultima destinație de astăzi, care este? Nu știm. Eu nu știu. Deci ăsta s-a schis, un sat săsesc care datează de prin secolul 13 sau 14, dacă nu de mai de mult. Glamping Beach, wow! Se termină și asfalt. Sigur că pe aici zice Google Maps. Tradițională. Serios? Din zonă, da. N-am văzut în viața mea. Tână gris, ouă. Înainte să se fi construit aici biserica, era o bazilică fie romanică, fie gotică. Depinde pe cine întrebi. Și bună dimineața, internet și bine v-am regăsit cu bine. Alex și Iulia! aici pe motor acum văd. De ce n-ai mânuși? Dar nu-i cald afară. Da, nu-i cald afară. Cât 23 de grade. Îmi este foarte cald, nu cald. Da, am înțeles. Foarte imprudent din partea ta, nu ești un exemplu tare bun pentru urmăritorii noștri, mai ales cei mai tineri, nu mă zic. Voi să purtați mănuși. Aha. Fă cum face popa, nu cum zice popa, nu? Așteptam să mă corectez, să-mi zici că e invers. Dar da, nu contează, bună dimineața internet. Ne-ați prins pe picior de plecare. În ce direcție, Iulia, plecăm? Nu pot să știu, habar n-am. Este o surpriză pentru mine. Da, este o surpriză pentru tine, dar știi de ce este o surpriză pentru tine? Nu. Pentru că amândoi am uitat de aniversarea noastră și totuși am zis că asta, ok, la mulți ani, Iulia, happy. Câți ani de relație? 6? 6 ani de relație, pentru că amândoi am uitat în iunie când a fost aniversarea noastră. Am zis că, hai să mă închid și viziera să mă auziți mai bine. Am zis că e timpul totuși să facem o chestie, să sărbătorim și un fel mai mic sau mai mare. Așa că am luat-o pe Iulia și noi astăzi plecăm în direcția, nu pot să zic, dar vă pun harta ca voi de acasă să știți. Și Iulia încă să nu știe până nu o să ajungem la destinație. Am gândit azi dimineață că ăsta e scopul. Chiar m-am gândit. Care e scopul? De aniversare. Da? Da. Și mi-ai luat cadou? Nu. Nu, am auzit, dar presupun că ai zis nu. Deci trebuie să-ți facem, că vedeți că Iulia are o cască nouă, adică Climul pe care vi l-am prezentat eu în tura trecută, că l-am luat pentru mine, Clim Trios Pro. După ce am pus cameră temporară în față, mi-am dat seama că e o cască extrem de dezechilibrată și îmi trăgea tare botul în jos. Și toate câștigurile pe care le aveam din cauza greutății foarte scăzute a căștii, pentru că e o cască de carbon foarte ușoară, le pierdeam din cauza dezechilibrului care se făcea din cauza camerei. Mi-am o singură soluție să o încerc și eu, pentru că vreau să anunț pe această cale că pe aici pe canal avem un nou partener, gomoto.com. Găsiți linkul în descriere. Ei fac mount-uri, adică suporturi de astea de căști metalice, nu de astea 3D printate cum îl am eu. Și e un nou partener. Asta înseamnă că voi o să aveți o reducere de 10% pe gomoto.com folosind codul Alex pe motor, dar de acum o să vedeți pe bannerul ăsta ce l-ați văzut acum în față și în descriere o să găsiți și linkul și codul de reducere. Deci dacă vă trebuie un suport de cameră de pus pe cască, mergeți la băieți că sunt foarte cool. Și mi-a trimis și mie unul special pentru casca aia, tot metalic, e doar metalic ce fac exclusiv și o să văd că îmi pune ăla într-o poziție mai ok pe cască, mai jos, că eu am încercat cu curele prinsă camera mai sus și dezechilibra. Poate dacă pun camera pe cască mai jos o să fie și mie ok, nu o să mai scoat așa tare casca din echilibru. Dar dacă nu, înseamnă că o să rămână permanent Iuliei Clim Trios Pro, ceea ce nu cred că te deranjează, că e o cască foarte ușoară, așa-i? Destul de ușoară, nu știu dacă e mai ușoară decât ce aveam eu, sincer. Îi. Nu, pe cântar, îi. Da? E cu vreo 200 de grame mai ușoară, da. Că avea un kil 500 și ceva, Scorpionul ăla și asta are un kil 370. Ah, ok. Da, și nu știu că tu ai și viziera fotocromică care se închide la soare pe ea, deci sper să o folosești cu plăcere și să nu ai nevoie de toate calitățile ei de cască bine pregătită pentru nici de Mulțumesc. Dar, da, asta vreau să vă anunțăm. Noi acum am plecat momentan în direcția Turzii. Din nou, voi știți unde mergem, ați văzut pe hartă mai adineauri. Noi imediat o să ne suim pe drumul expres, autostradă și o să plecăm mai departe în drumul nostru și ne vedem și noi un pic mai târziu. Deci, Iulia, am trecut de prima bifurcație de pe autostradă. Ai mai multe indicii despre direcția în care mergem. Deci mergem înspre Târgu Mureș.
Păi da, dacă nu am luat-o spre Alba, era între Alba și Târgu Mureș și n-am luat-o spre Alba, Vai de din mine. eliminare. Încotro mergem? Mergem înspre Viscriș, Saschitz, Nu știu, Sighișoara. Sighișoara. Ăla e următorul indiciu pe care l-ai tu. Poți să-ți mai dau un indiciu dacă vrei. Ia zi. Mâine când ne întoarcem putem să oprim pe la Tăi dacă vrei. La Dacă te Delia? ajută ceva. Pe la Tăi, ce Delia? Da. Deci mergem încolo, spre Reghi. Mergem spre Cârnăveni. Ai tu niște idei? Am niște idei. Ce pot să zic? Dacă rămânem în județul Mureș sau mergem mai departe? Întreabă-te. Ce pot să zic e că pentru oamenii care se uită de acasă la noi o să fie un clip destul de interesant și o să vadă ceva monumente istorice care nu sunt foarte mediatizate, nu sunt super cunoscute și au niște surori monumente istorice care sunt mult mai cunoscute, dar astea la care mergem noi nu sunt așa cunoscute, nu sunt așa turistice, sunt un pic mai în afara hărții turistice a României. Față de alte monumente și zone asemănătoare care sunt mult mai cunoscute. Interesant. Tot nu zice nimic deocamdată. Atunci nu avem de ales decât să-i dăm bice. Mai avem 50 de kilometri pe autostradă, 53, nu știu dacă în 53 trebuie să schimbăm autostrada sau le dăm jos. Cred că schimbăm autostrada. Bun, hai să dăm bice. Sunt acasă, pentru tine, Sighișoara. Da, așa că nu-i bine, că ar trebui să mă duc încolo. Știu. Ce bine stă cu casca asta. Ce bine stă cu casca asta. Să-ți vezi toată fața, arată mult mai fain. Da? Aha. Ce zici? Uite, zic că ăștia au prins locuri aici de parcare și ne-a lăsat-o la mama dracului și așa de parcare. Aici mai adus. Nice. Bună dimineața, mic dejun. Nu au mai la umbră. Îți dau aceeași. Și acum timp ce ești cu mâncare în gură, spunem. Ai vrea de unde mergem? Da sau nu? Nu. Mai avem jumătate de oră de aici. Să fie primit. Să fie primit. Poftă mare. E bun sandwich-ul? Bun. Unde mâncăm? La The Bean. The Bean. The Bean. Scrie acolo undeva. The Bean în Sighișoara, aici, la intrare în centru vechi. Ați văzut când ne-am învârtit? Poftă mare. Doamne ajută. Viespe de aici. Du-te, Viespe, du-te. De aici, n-auzi? Ce bine că nu ne-a furat nimeni sticla de Ce? apă. Bidonașul tău, Da. pe care l-ai primit cadou când am plecat în Bavaria. Mhm. But you must be some kind of superstar. Frumos! Fii Timișoara în dimineața, nu Timișoara, Sighișoara în dimineața aceasta. Mulți oameni, mulți turiști, am auzit multe limbi străine, două. Care două? Una pe care n-am înțeles-o la masa de lângă noi și am mai auzit una. Dar nu mai La știu ce masa era. de lângă noi cred că erau greci. Cam tare aștept să ajung să mă bag în piscină. Eu mi-am luat pe fel la mine, tu ți-ai luat? Păi e pe a tău, o să-l folosesc. Am văzut că l-ai luat la mare. De-aia n-am Normal. mai pus și eu cu mine încă unul. Așa e în viață.
Eu mi-am ceva bun, trebuie să împart și cu tine. Păi da, De aia mai ales. Că sunt unul care are ce împărți. ești darnic. Da. Și cam harnic și darnic. Amu, nu o să te fac bogat pe cameră. Cum? Zic, amu, nu o să te fac bogat pe cameră, nu? Da, să nu vină ANAF-ul după noi. Yeah. Bun, hai să procedem, Iulia, din Saschi spre ultima destinație de astăzi, din Sighișoara spre... Caschiți. Mi-ai băgat Saschițul în cap. Aha. Saschizul în cap. Spre ultima destinație de astăzi, care este? Nu știm. Eu nu știu. Hai să mergem. Uite, iubita mea, avem în față cetatea. Cetatea s-a schis. Cetatea s-a schis și, dragostea mea, bine ai venit în... Stai. Bine ai venit în Saschiz. Yeah! Uite, să ne petrecem weekendul ăsta. Oh, bravo! Ce impresionat Hai, ești. Da. Te așteptai? De când te așteptai? Știi că a fost printre primele locații pe care le-am zis. Am Da. zis și Viscri, am zis și s-a schis, dar zis că nu, dar am știut eu că da. Am știut că mă minți. Mă prostești, ești bandit. Să-s bandit mare. Da, da, aici suntem cazați și aici să ne petrecem astăzi și mâine până la prânz. Acest Ziua. weekend care sperăm să fie minunat. Și aici în dreapta undeva trebuie să facem noi. Deci ăsta e Saschiz, un sat săsesc care datează de prin secolul 13 sau 14, dacă nu de mai de mult. Știu sigur că cetatea am citit pe net că e din secolul 14. Aici am văzut acolo și o să mergem să o vedem și noi în clipul de astăzi. Dar nu prea curând, că întâi o să mergem să facem un băiță. Oh, și astea scurturile. Le vezi? Da, uite acolo. Că am zis lui Iulia cât stăteam la masă că o să fim cazați la un glamping. Că n-am mai stat, nici tu n-ai mai stat, nu la N-am glamping. stat niciodată la glamping. Nici eu. Și uite aici la Saschiz 130 suntem cazați. Cred că ăsta e 130 din față, că aici mă duce GPS-ul. Așa-i? Da. 130, scrie, da, uite 130, aici suntem cazați, bine am venit. Sau nu, stai așa, să o mut mai într-o parte. Sau dă-te tu jos înainte și o aranjez după aia. Chiar suntem pe râpă și fac manevre. Wow, ce cască aveți, domnișoară. Uai, ce bine stă cu ea. Arată mult mai cască de adventure decât Scorpionul ăla ce l-aveai înainte. Da. Bine, bine la Saschiz! Yay, city break! Și da, o să trebuiască să mergem să vedem cetatea de sus de pe deal. Și pe lângă cetate să vedem biserica. Biserica aia, cu turnul ăla, care e la fel, cel puțin la fel de frumos ca ăla din Timișoara. Zău. Cum? Am zis zău. Da, așa zice lumea în târg. Hai să mergem să ne cazăm. Și după aia să vă facem și un tur a cazării noastre. Cazarea chiar așa se cheamă, o găsiți cum am găsit-o și eu de altfel pe Instagram, Saschiz 130. Și am vrut aici că, din două motive, v-am zis, este glamping, unul la mână și de la mână o piscină. Și astăzi vrem să stăm să ne relaxăm și poate după masă de seară vizităm, plimbăm sau dacă nu, mâine dimineață înainte să plecăm. Hai să-mi dau jos astea să mergem să ne anunțăm prezența. Asta e glampingul nostru, glam cortul nostru. E cald, dar... măcar nu o să ne fie frig la noapte. Uite, avem și priză. Avem să ne încărcăm chestiile. Și cred că putem să lăsăm deschis să circule aerul. Da. Na. Glamping, bitch. Wow. Glamping, bitch. Wow. Nu știu ce cu noi, ce să ne facem. Suntem obosiți de la urcat de luțul ăsta. Da, ăsta e cortul nostru în care să stăm. Și sus aici, hai să vă arătăm. Deci ăsta e domeniul Saschiz 130, unde suntem cazați, îmi dau capul de becurile astea. De acolo începe, acolo după poarta e Bela.
și urcă până acolo sus pe deal și sus să-mi vârf acolo piscina unde o să mă duc eu să mă țip imediat. No, asta e. Ce zici? All good? Hai la piscină. Și am zis să vă un pic să vă arăt mai în detaliu cazarea asta de la Saschis 130. Deci ăsta e cortul nostru și curtișoara, jos mai sunt două camere și tot ei aceeași familie mi-au acolo peste deal în față, undeva după drumul național pe care am coborât noi încoa, încă o cazare care zice Castle View, Saschis Castle View. Și acum hai că urcăm aici și la piscină o găsim pe domnișoara asta. Te pun așa din spate numai costum de baie. Sau te pun așa pe YouTube și le cer la oameni câte 5 euro. Ai haine, așa. Care citește Vând kilometri al lui Mihai Barbu, care a internat de citit. Și eu stau aici și citesc o Ibo. Și asta e băruleț, acolo e frigiderul cu chestii la rece. Și asta e piscina pe care weekendul ăsta se pare că o avem numai pentru noi. Cel puțin momentan, din fericire. Greu cu deal. Și bonsoir, dragii noștri, suntem aici la picior de plecare de la noi, de la cazare, de la Saschis 130, că așa se numește. Păi și adresa Saschis 130 și numele locației. Și ne mutăm la cealaltă locație, unde avem în seara asta plănuită cina. Deci, cred că am zis mai devreme, sunt aceiași proprietari, mi-au o locație și la locația cealaltă se și gătește și acolo să fie cina și o să avem și mâine dimineață micul dejun. Și am vrut pe lângă toate astea să vă arătăm Saschizul, basically. Și acum suntem aici, cum o convins Iulia, să o luăm pe ruta scenică din sat. În loc să mergem prin față să vedem toate chestiile frumoase, mergem pe ruta scenică prin spatele. Da, și ieșim după aia acolo, în zona centrală a satului. Și mâine dimineață, pentru noi, pentru voi în câteva momente, o să dăm o tură să vedem și biserica, nu vine să zic reformată, cum se zice, fortificată, așa, din Saschis și cetatea care e acolo pe deal, dar nu vedeți de soare, exact în direcția asta. Și-o decis Iulia, ia cu ruta scenică, acum trebuie să urc Everestul ăsta, că aveam chef, după ce am stat toată ziua și am transpirat la cald și de-abia am făcut un duș ecologic. De ce? Ne-am încărcat bateriile. Ne-am încărcat bateriile emoționale. Poate mai sare și un câine ceva la noi pe aici. Uite, râpă mai adus. Se termină și asfaltul. Sigur că pe aici zice Google Maps-ul. Că am un feeling că nu pe aici. Da, nu, poate nu-i bine. Poate nu-i bine, că zici tu? Uite, atâta. Nu, hai pe aici. Hai că e bine. Uite, Doamne ferește, groapa Marianelor e acolo în jos. Prăpastie. Să dacă surși. Fugim. Da, că tu poți să și fugi. Așa arse de soare. Și am un feeling că dăm și prin curțile cuiva și o să fie și blocate și avem așa ne întoarce. Oi, ce frumos înăuntru. Pe aici o să bem cafea dimineața. Am ieșit în partea asta altă, n-am ajuns încă la asfalt, da. Aici o să dimineața și vă arătăm să beți cafea, dar am vrut să vă arăt altceva. Sunt foarte multe case de astea părăsite și abandonate încă, ceea ce mi se pare interesant. Dacă vreți să faceți o investiție și să vă mutați la țară, uite, și asta de aici e părăsită și abandonată. Și am găsit cățelul ăsta extrem de frumos și nu știu cum să facem să luăm la Cluj cu noi pe motor. Măi, frumusețe, măi, de unde vii tu și unde mergi? Frumușelul. Frumușelul. Și asta e cealaltă cafenea pe care am văzut-o pe net. Nu cafenea, e ceaineria Tei aici. Ce faină e clădirea. Da. Și acoperite cu iedere. Nu știu dacă au și cafea sau doar ce aici. Dar poate studiem dimineața ofertele. Uite că am ieșit exact aici, lângă Biserica Reformată. Și turnul ăsta, citeam pe net, că e la fel de mare ca cel din Sighișoara. Și parcă în ambianța asta de aici mi se pare mai deosebit decât cel din Sighișoara. Dar o să spunem mai multe despre el mâine dimineață când mai apucăm să citim câte ceva. Și când vi le arătăm în detaliu, de aproape. Și al doilea moment de, hai că știu eu un drum. Ești mândră de tine? Hai că pe aici m-am pus Google Maps. Pe aici te-ai dus pe cărarea asta? Da.
Are Google Maps-ul cărări? Nu mai sunt altele, trebuia să înconjurăm așa. Da, eu știam varianta de înconjurat, dar e interesant că te duci pe aici. Poate că e drum. S-au băgat Google Maps cărări. Să vedem și pe aici în câțiva ani cu Street View, cu rucsaci în spate pe cărarea asta. Că după lupte seculare am ajuns. Atelierul de ceramică și despre asta am citit pe net. S-a schis, meșteșuguri vechi în vremuri noi. Frumos, bravo. Frumos sătuc, așa îți place? Da. E drăguț tare. Da. Am mai fost, știam că... Ai mai fost? În Saschis, da. Da? Nu De știu. pe aici am mers la Viscri. Da. Am impresia că da. Și asta e a noastră aici, chiar să viu. Ah, perfect. Să vedem ce avem de mâncare și dacă ne așteptat. Ai, ce fain de curtea asta. Da, nu e nicio treabă, stați liniștită. Noi am ajuns mai devreme. Ai, ce fain, nu e ce trebuie să stăm inițial, aici găsiți în cameră. Unde spuneți dumneavoastră? Puneți, da. Iulia s-a dus până la magazin, până e gata mâncarea și trebuie să recunosc, am vrut să vă arăt, să recunosc cu ce loc idilic. Să iei cină cu măsuța noastră mică aici. Avem vedere acolo, e biserica, sus e cetatea. Minunat. Și cu dita mai curte aici, foarte fain. Și gata, ne-a ajuns și cină. Și am vrut să vă arătăm aici ce minunăție de ce asta. Cotlet, cred că, nu? De porcușor. Cu salată orizontală. Nu? Ce? Orientală. Nu, sunt cartofi, Da? frate. Așa și cu murături, salată de varză, nu știu cum arată să ai fresh. Și ce? Și ce? Uite, s-au Ce plăcut. elementă? Și ce elemente, da? Și ce elemente? Hai. Poftă bună să avem. Știi ce asta? Nu. Lichiu. Cum? Lichiu. Stai că nu pot să-l Țintă filmez. tradițională Serios? din zonă, da. N-am văzut în viața mea. Până gris, ouă. Ce bine arată. Stafide. Îți iau prima mea gură de lichiu. Bun? Da. Nici nu am mâncat niciodată. Și nici nu e foarte dulce. Super. E foarte ușor și aerat. Mai și bună. E super bună chestia asta. E ca o pască, dar parcă n-are brânză. Parcă e pasca cu smântâna lui mea. Da. Super bună. O luăm pe ulițele Saschizului la ceas de seară și Iulia ca ultimii bețivani cu 2 beri întregi să merge spre casă. Am mâncat bine? Da, scuză-mă, eram... Am văzut, foarte absorbit. Da, Foarte bun. da. La fel. Ce drăguți sunt oamenii. Da. Uite, Așa. frumos. Nu știu ce vorbeam. Te-a întrebat dacă ți-a plăcut mâncarea, cred că. Vai, da, foarte bun Da? a fost mâncarea, Doamne. Ție-ți place că mâncarea de asta de duminică? Vai, cât de bun a fost, avea și gust bun și multă și mâncare bună și făcută cu drag, așa. Chiar da, mi-a uitat o muscă în ochi. Trebuie să întrerup transmisia până ajungem la cazare. Și bună dimineața din frumosul și proaspăt însoritul Saschis. Acum răsoare soarele. N-am mai filmat aseară, m-am lucrat, am venit la cameră, am băut o bere fără alcool. Și eu acum văd că băut una cu alcool, cât doză deschisă aici. Da. Ce să-și faci? Am mai întârziat de câteva minute, e 6 și ceva dimineața. Și trebuie să mai stăm pe aici, mergem să ne spălăm, să ne facem toaletajul. Înainte să dăm fuga la micul dejun și vă arătăm și micul dejun ce primim. Tot în aceleași condiții, tot acolo unde am mâncat și seara. Și după aia mergem să dăm o tură să vedem... nu-mi găsesc cuvintele la ora asta. Să vedem biserica fortificată și cetatea. Ia să văd. Aia e cetatea. Acolo în spate, ce vedeți. Acolo să o urcăm, dar nu putem urca direct pe aici, prin spatele cortului nostru. Trebuie să ocolim roată și să ieșim acolo. Deci nu vreau să zic că am aterizat la micul dejun, unde am aici bacon cu slănină separat și pâine cu unt. Și colesterolul meu a fost brrrr. Ai, că astea sunt bune pentru colesterol. Ce? Bună frumusețe.
Bună frumusețe! Ce fa frumoasă! Da. Hello! Tigru, Doamne, doamne! leopard. Își mulțumite de mic dejun. Foarte mulțumit. Arată foarte bine mâncarea. Și omeleta asta cu o tonă de brânză. N-ai gustat-o? N-am gustat. E așa de bună. Da? Este ți-l lași eu? Astea de la doamna din grădină. Așa, Telemea, așa. caș, salam de vară, Bacon. Kaiser, slăninuță Wow. și pâine bună și avem și gem de afine. Pâine mea cu unt, cu slănină. Ce bine o să-mi fac asta la colesterol. Sau îmi dai cuțitul tău? Îl împărțim. Hai, poftă bună să avem. Hai. Uite. Hai. Hai că ție-ți dau. Poftiți. Iau. Încă eu cu side quest-uri de dimineață. Dau bacon oamenilor. Pisică. Hai, beată, pap. Să-ți fie de bine mâncat o felie și un pic. Ce zici de asta? Ce zici de asta? Mai e vreun pisic așa șmecher ca tine care îți mănânce bacon la micul dejun în satul ăsta? Ce zici? Gata, asta e tot. Nici nu mai era bacon sus, nu mai am ce să dau. Frumosul. Vii la mine? Ne împrietenim? Sau e prea mult îți cer? Voiam să zic că aici, în zona Saskiz, este ceramica albastră de Saskiz specifică zonei. Am citit că, între timp, rețeta și tehnica s-a cam pierdut, adică informațiile despre cum se face și cum se face culoarea. Și de atunci încearcă încet să se găsească rețeta la loc. Și am văzut aici un mic atelier vis-a-vis de unde am mâncat noi micul dejun și cina seară. Un cod QR dacă vreți cândva să veniți aici la niște ceramică. Uite, vizită atelier 15-20 de minute, demonstrație de olărit și workshop. Deci mi se pare superb că se poate face workshop. Și cam asta e. Aveam și la cazare niște tot felul de... ce vreau să le zic? Niște brelocuri, cănițe, farfurii, tot felul. Da, și avem toate plăcuțele la baie, fiecare cort e marcat cu o plăcuță cu alt model, dar cu aceeași culoare de albastru de Saskiz. Atelier de ceramică și văd că ține de Fundația Adept, care vor să reînvie pe aici tradiția. Și asta e una dintre cafenelele de aici, din Saskiz. Hai că intrăm acum în biserica fortificată. Biserica fortificată Sfântul Ștefan de Saskiz. Nu zice Sfântul Ștefan, dar era regele Ștefan I al Ungariei, nu? Cred că da. Ce am aflat noi despre biserica fortificată din Saskiz este că a fost construită, evident, de către comunitatea sașilor din Transilvania de la acel moment. Construirea ei a început pe la 1493, dacă nu mă înșel, și este una dintre cele mai bine conservate biserici fortificate din Transilvania. De asta, din 1999, a fost introdusă și în Patrimoniul Mondial UNESCO, dacă bine zic. Înainte să se fi construit aici biserica, era o bazilică fie romanică, fie gotică, depinde pe cine întrebi. Că aici pe afișe scria că este bazilică romanică, unde am citit pe internet se zicea că nu este clar. Noi nu suntem arhitecți, dar cert este că de-a lungul anilor au fost aduse foarte multe modificări, în sensul că la început era doar o sală mare, ovală, și între timp a fost construit corul și alte componente pe care noi nu știm să le zicem și nici nu vrem să ne băgăm la astfel de detalii. Ți-ai un băiat, Ești vorbăreț? Ne ajut la filmare? Ce vorbăreții? E fetița asta, ăla era băiat. Așa slăbănoagă fetiță! Da. Ce mi s-a părut super interesant este cu ce fonduri a fost construită biserica. Pe lângă fondurile pe care le avea comunitatea de aici, după cum am zis, comunitatea săsească, sașilor, da, bine am zis, oamenii creștinii catolici care erau pe aici plăteau un fel de indulgențe, adică cumpărau niște hârtiuțe ca să le fie iertate păcatele și ca să meargă în rai. Și cumva de asta o mare parte din fonduri a venit din indulgențele astea, ceea ce mi se pare foarte interesant. Nu mă pot concentra cu această pisicuță.
deasupra, după cum puteți vedea, și în turn, dar și aici, sunt spațiile astea prin care se scoteau Puștile? puștile. Da. Pentru că inițial a fost construită cetatea țăranilor, unde o să mergem imediat, dar după ce a fost construită biserica fortificată, cumva aici era punctul de întâlnire și de apărare al sătenilor. Tot legat de turnul nu se știe exact dacă a fost construit înainte să fie construită biserica și cumva așa ne dăm seama că bazilica într-adevăr exista de dinainte sau dacă a fost construit după. Ce bine că ai asistență la filmat. Doamne, ce mi-a răzdinții ăia? Ești nerică? De-aia ești așa drăguță. De-aia ești așa drăguță. Ce vlog mai e ăsta cu... Da, nu așa. Ce ar mai fi important de reținut despre biserică este că înăuntru se află o orgă construită pe la 1786 de către maestrul Johannes Prause, dacă nu pronunț greșit, și este una dintre cele mai bine păstrate din Transilvania. Și orga asta a fost lăsată în paragină până la... Cred că în 2024 s-a terminat recondiționarea ei. Deci a fost recondiționată recent de o firmă specializată din niște fonduri externe venite din Germania, dacă am înțeles bine, și a fost recondiționată de o firmă specializată pe recondiționarea astfel de orgi transilvanene, da? Deci cineva specializat pe astfel de instrumente muzicale bisericești, efectiv din Transilvania. Și atât aici la biserică, cât și la cetatea pe care urmează să o vedem, trebuie să plătiți intrare. Și aici cât ai plătit? Am plătit 20 de lei pentru 2 persoane. Adică 10 lei de persoană și cred că la cetate e 15 lei, dar vă zicem imediat sigur. Dar întâi vrem să urcăm în turn, că am impresia că putem urca până sus. Deci oficial se numește turnul Clopotniță, construit în secolul al XIV-lea. Și o să avem un pic de urcat pe aici. Ce bine și răcoare înăuntru. Super interesant că scrie și în germană, în engleză. Păi na, asta e comunitatea, știi? Da. Și vezi că multe chestii sunt recondiționate aici, din fonduri venite din Germania. Special pentru comunitățile săsești. Am multe panouri informative. Nu o să vă le citesc vouă acum pe cameră, dar știți că, în general, mă bucur când le găsesc, pentru că vin oamenii și învață ceva, nu numai să uită la pereți de piatră și scări de lemn. Deci m-a speriat că a ieșit cineva să stătea atârnat aici. Sper din suflet că e doar o statuie. Da, e numai o statuie aici. Hai, ce guste! Da. Da, uite, și-am găsit și clopotul. Și suntem în Vezi că n-ai voie să-l atingi. Eu n-am atins. Și ăsta e clopotul din vârful turnului. Și suntem exact în vârful vârfului. Uite aici. Mai sus nu mai avem unde să mergem. Și-s 2 clopote, așa-i? Da. 3. 3 clopote, da, uite. 1, 2 și după ăsta mai este unul în spate. Și ăsta este de lângă noi. Și are ceva inscripție în germană, dacă dibuiesc bine. Și de aici stăteau curajoșii și așteptau. Bam, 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 bam. Și nimeni nu le stătea în cale. Ca șmecheri. Da. Păcat că e grilajul ăsta așa. Că dacă nu vrei să puși tu pe cineva. Nu, mă gândesc că s-ar fi văzut foarte frumos. Da. Bun, și am terminat cu biserica fortificată și cu turnul ei. Și acum am luat-o la pasă, sunt 200 km pe jos, că nu am luat motorul pentru asta, să urcăm până sus, să vedem și cetatea țărănească de aici din Saskiz. Trecem din nou pe lângă, aici avem în spate ceainăria din Saskiz, multă lume ne-a recomandat-o, dar nu mai stăm acum că se și încălzește. Eu m-am uitat ochelari de soare, suntem cu pantaloni lungi, așa că nu ne mai lălăim, mergem direct la cetate și după aia direct acasă să ne schimbăm. Ca să ajungeți pe jos, vezi, sunt 200 km din centrul satului, de la biserică de unde am fost, și drumul te duce pe aici, pe ceva off-road. Din ce am înțeles, pentru auto
Este și o altă variantă, cel puțin până la un punct asfaltată, dar oricum cu mașina nu poți ajunge până sus, pentru că am înțeles că există o barieră la un punct unde trebuie să las mașina și de acolo tot pe jos să continui. Dar noi am optat să facem un mini hike în soarele ăsta și să venim pe jos, direct până la cetate care o vedeți acolo în față deasupra capului Iuliei. Ca o recomandare din partea noastră, când veniți, optați pe ruta de mașini care vede Google Maps, nu aia de pietoni, care se putea prin ceva brusturi, aici pe marginea la o răpuță, ca să ajungem sus, la cetate. Și e efectiv doar cărare prin pădure, nu-i drum sau ceva. Nici măcar cărare, o potecă. Astăzi ai știut tu un drum. Și mai râdeai de mine de ieri. Bun, hai că am ajuns. După drumeție îndelungată, Iulia ia bilete. Ce trebuie să știți despre cetatea din Saskis? Cetatea din Saskis e cunoscută și sub numele de cetatea celor 6 sau 7 sate, n-am mai găsit exact referința. Și care e istoricul și de ce numele ăsta? Unul la mână, cetatea a început să fie construită prin anul 1340 și ceva și inițial a fost construită ca o cetate de apărare pentru satele Saskis și încă vreo 2 sate din zonă, cu scopul practic de a proteja țăranii aici în interiorul ei în caz de invazie. Și de-a lungul timpului cetatea asta a fost, cum să zic, dezvoltată mai departe, s-au construit și alte turnuri, pentru că în prezent sunt 6 turnuri și au mai adunat și câteva sate satelit de aici, din zonă, cum să le zic, care tot în punctul ăsta veneau în caz de invazie să se apere, să stea în siguranță. Și de acolo numele de cetate celor 6 sau 7 sate, pentru că adunau practic 6 sau 7 sate de aici din zonă, care veneau în punctul ăsta în caz de invazie. Pe lângă asta, de-a lungul timpului a funcționat și ca depozit alimentar, cămară, să-i spunem, tot pentru satele astea din zonă, pentru că fiind mai sus, la 600 și ceva de metri altitudine față de nivelul mării și o zonă mai răcoroasă, fiind atât amar de cărămidă și de piatră, oamenii veneau și își depozitau aici mâncarea ca să o țină pe termen lung. Acum, interiorul cetății nu găzduiește mare lucru. Inițial a fost aici o capelă, ce o vedeți în față, care până la 1900 și ceva a fost într-o mare parte în picioare. Din păcate, odată cu abandonul cetății la 1965 și scoaterea din grija comuniștilor, ca să-i spunem, capela a căzut efectiv și a rămas ce vedeți aici în față. Dar pe la 1920 ceva ea încă era folosită de tineretul din satele din zonă pentru obiceiuri tradiționale, dansuri, teatru, chestii de genul ăsta. Deci acolo, în spatele meu, este turnul de intrare în cetate, turnul cetății, turnul de apărare. Și ce interesant este că se numește turnul Slăninii, pentru că până în 1945 toți țăranii din sat își țineau aici în turnul ăsta slănina și în fiecare dimineață familiile aveau o oră la care trebuia să vină și veneau să-și ia porția de slănină săptămânală, să zic așa. Și tot aici, în centrul cetății, exista o fântână. Încă există fântâna, dar inițial avea o adâncime de 60 de metri, momentan mai există vreo 2 metri, dar legenda spune că din fântâna asta porneau niște tuneluri care duceau pe sub pământ până în mijlocul Saskizului. Cetatea, cum am zis, pe la 1965 a fost lăsată de izbeliște de comuniști, intrând într-o stare mare de degradare, fiind înconjurate de multe vegetație, copaci și chestii de genul ăsta. La un punct ea nici măcar nu mai era vizibilă de jos din Saskiz. Așa că undeva prin anul 2000, oamenii de aici din zonă s-au hotărât că e timpul să o recondiționeze. Au început cu curățarea de verdeață, de copaci, de ierbare, de stufărișuri de aici, cum să le zic. Chestii verzi care acopereau, au început cu aia, ca să se vadă din nou din centrul satului și după aia, pe la 2009, au început să caute fonduri pentru restaurare și o găsit prin 2014, în 2015, restaurarea a început și s-a terminat anul trecut, în 2024. Și ea, în urma restaurării, o vedeți exact cum e astăzi, mare parte în picioare, v-am zis, cu excepția capelei, dar din ce am înțeles și pentru capelă acum ori se adună fonduri, ori s-au adunat deja și urmează să intre și ea în proces de restaurare. Deci în câțiva ani va fi gata probabil și capela într-o oarecare măsură. O chestie interesantă pe care am auzit-o de la voluntarii de aici, pentru că sunt niște voluntari liceeni care tot fac tururi ghidate și am tras un pic cu urechea și am auzit că
zidurile inițiale ale cetății sunt delimitate până la linia albă, până la dunga albă care înconjoară cetatea de jur împrejur, iar deasupra s-a construit ce s-a refațadizat, ce s-a refăcut și vedeți că se păstrează cât de mult s-a putut aceeași structură. Chiar nu, dacă n-auzim acest detaliu, nu aș fi știut. Și un lucru interesant auzit de la un alt voluntar, un alt ghid, este că cetatea a fost sub asediu sau a vrut să fie asediată de 14 ori, 16 ori, însă niciodată cu succes. Bravo! Și cred că e destul de istorie pentru astăzi, mai ales din partea noastră care nu prea știm multă istorie, dar am învățat cât de mult am putut ca să știm să vă povestim vouă. Și pentru astăzi mai avem o singură oprire aici în Saskiz. Vrem să vă mai arătăm ceva, după care promitem că terminăm și vlogul ăsta. Bun, dragilor, am aterizat la Saskiz 175 sau Green Coffee House, unde au hotărât că e timpul pentru un brunch pentru noi. Și zic brunch pentru că eu am lichiu, am găsit iar lichiu și Iulia are ce asta? Prăjitură cu rubarbă și bezea. Prăjitură cu rubarbă și bezea. Plus avem câte o cafea, avem câte o socată. Aici e o grădină extraordinar de frumoasă, foarte amenajată, cu măsuțe, cu scaune, cu băncuțe. Noi stăm pe un fel de verandă acum, ca să luăm brunch-ul ăsta. Dar cred că vreau să zic că pentru clipul ăsta e suficient. V-am arătat ce am găsit, v-am zis ce ne-a plăcut, ce nu ne-a plăcut, dar de fericire nu au fost chestii, cred că, ca să nu ne placă. Suntem foarte fericiți cu decizia de a veni weekendul ăsta aici. Da. Da. Cam asta e pentru astăzi. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumim foarte frumos. Dacă nu sunteți abonați, am să vă rugăm să luați în considerare să ne lăsați și o abonare. Ce să mai facă? Ne dați un like, un comment, ce v-a plăcut, ce vi se pare interesant, un share către prietenii voștri și către toată lumea. Sincer că dacă n-ați fost încă pe aici, merită, chiar merită să veniți. Și bineînțeles, nu uitați să fiți buni cu voi, nu uitați să fiți buni unii cu alții. Și nu uitați că puteți să deveniți membri a canalului dacă vreți să ne susțineți și dacă vă uitați pe dispozitive mobile, aveți jos probabil în zona de comentarii și un buton de hype, puteți să apăsați și ăla, e gratuit și ne ajută pe noi cu algoritmul. Dar cum o zis Iulia, într-adevăr, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții. Și asfalt uscat. Asfalt uscat să avem. Să ne vedem data viitoare. Bye!